Ce super! Da, eu Super, mami! Hai, arată-i lui mami, hai. Așa. Și tai așa. Apasă, tai. Așa, bravo. Super, mami! Băi, ce fetiță, mă, 22 septembrie! Ce frumos! Ajută-te cu furculița, mami! Stai pământă. Bravo! Super! Ce tare ești! Super, mama! Mai Ce vrei? fetiță mare avem! Să mai curățe bunii și celălalt crembuști. Da, cam. Da? Îl pap și pe ăla? Nu, stai să-l curățăm, bunica, frumos. Stai să-l curățăm de coajă ca să poți să-l mănânci, da? Bravo, mama! Băgăm fuchile și tăiem. Da. Așa pap și cărniță. Da? Nu băga cuțitul în gură, Enia. Nu, ziceam. Dar trebuie să pap cu pâinică, cu muștar. Nu vrei muștar? Ba da. Acum, hai, arată-i lui mami cum mănânci. Așa. Băg fuculița și tai. Așa. Bravo, mami! Ce fetiță! Cine-i cea mai cea? Mă, ce fetiță, mă! Tai. Bravo, mami! Oh, hai uita cremvuștul! Mi-a căzut. Super, mami! Ești tare! Love you! Îți place despre mine? Da. Ia întreabă. Muștar. Muștar. Nu băga cuțitul în gură! Dă-mi un pupic aici la cameră ca să pot să închid.